Salutare, salutare din nou, mai dragilor, puțin dragilor și, din păcate, și deloc dragilor. Ce avem astăzi? Da, încă un episod din capitolul recuperare din urmă. Pentru că, da, din cauza unei perioade nu prea ok pentru mine, așa cum am mai spus-o de multe ori pe canal în ultimul timp, am tras chiulul și l-am tras rău de tot și am rămas în urmă de nu se poate, deși sticlele s-au adunat. Au început purtările, unele repetate mai des, altele repetate mai rar, dar au început. Și da, știi cum e, porți, dar la un moment dat ajungi la fundul sacului și dacă ajungi la fundul sacului, ce faci? Mai cumperi încă o sticlă în condițiile în care nu ești genul care să mai cumpere a doua oară un parfum decât în situații extrem de rare? Nu, cel mai bine te apuci și recuperezi din conținut. Da, normal și corect, cam așa se procedează. Dar, repet, n-am avut dispoziția necesară, nici în momentul de față nu o am 100%, dar cumva pot să zic că așa încetuc mă repun pe linia de plutire și da, odată cu conținutul ăsta făcut în ideea de a recupera din urmă, mă reobișnuiesc să filmez pentru canalul de YouTube Cu Fărul cu Parfum, cu toate că, da, nu peste mult timp va veni din nou o perioadă extrem de urâtă, peste care foarte ușor nu cred că voi putea trece, deși încerc, fac tot posibilul. Și am zis, cât încă mai sunt, să zic așa, într-o dispoziție favorabilă pentru a filma, să fac niște încercări, totuși. Da? Chiar dacă poate tentativele mele de glume sunt mecanice în momentul de față, da? Pentru că durerile nu trec atât de ușor, supărările nu trec atât de ușor. Și da, am zis să mai vin cu un episod către voi. Tot așa, un episod cu o comparație. Da, avem două parfumuri cu aceeași sursă de inspirație, dar cumva și cu amprentă proprie, da, concepute și ușor diferit, pentru că, așa cum bine știți, parfumurile inspirate, parfumurile care doar ne duc într-o direcție anume, nu sunt 1.1 cu acea chestie de unde se inspiră, da? De asta se numesc parfumuri doar inspirate din ceva. Repet, dacă vreți 1.1, dar, da, voi nu vreți să cheltuiți o avere pe cât este acel parfum, dar vreți și să fie 100% cu el, mirosul. Sunt niște băieți și niște fete cu valizele pe la colț, așa, care mai vin și își mai încearcă norocul cu hai să-ți dau și ție un parfum așa frumos ca tine. Adică mi-l dai moca. Mulțumesc, nu servesc așa ceva. Sincer, pe la ei sunt șanse să găsiți 1.1, dar, dezamăgirea știți care va fi? Că o să găsiți un 1.1 care durează fix 5 minute. Da? Vă lasă impresia prin miros și prin ambalaj că ați luat acel ceva și după aceea dispare și practic rămâneți cu o mare dezamăgire, unul la mână, că v-ați luat țeapă
în privința calității produsului. 2 la mână. Ați aruncat banii degeaba. Bine, sunt banii voștri, faceți ce vreți cu ei. Nu e problema mea până la urmă. Dar, riscați totodată să vă puneți sănătatea în pericol, pentru că acele originale la 120 de lei două sticle, în condițiile în care una singură costă peste 1200 de lei, cel puțin, nu știți ce conțin. Nu știți în ce condiții sunt făcute, da? Vă mai băga și boala în voi, cu bună știință, da? Și, colac peste pupăză, încurajați piața lucrurilor contrafăcute. E de înțeles faptul că, ok, vrem numele ăla acolo, dar numele ăla de fapt nu e numele ăla, da? Voi practic ați luat ceva care nu există. În fine, nu asta era discuția, pentru că, da, începusem să vă spun despre acea idee de 1.1, da? Dânsul și dânsul nu sunt 1.1, au personalitate proprie, au identitate, au amprentă, au tot ce vreți voi, da? Sunt dânsi și sunt ei înșiși, da? Nu vor să fie cineva anume. Au doar niște trimiteri. Au împrumutat așa un mic vibe, da? Din acel ceva. Și da, vorbim astăzi despre profilul olfactiv al lui By the Fireplace, Maison Margiela, replica By the Fireplace, cu siguranță îl știți, l-ați purtat, poate doar l-ați testat sau l-ați avut în colecție, l-ați păstrat sau l-ați dat mai departe, ați povestit despre el, este genul acela de parfum cu amintiri. Amintiri în special cu foc de șemineu, focul din sobă, focul de tabără, de ce nu? Personal, eu am inclus un astfel de parfum în lista parfumurilor potrivite pentru un explorator urban în momentul în care se află printre ruinele unei foste tabere. Da? Și după cum bine știm, taberele aveau atât focuri la exterior, vara, cât și în interior, sobele, da? Chestiile astea de încălzit. Dacă ne gândim la căsuțele, la căbănuțele acelea mai vechi, da? Deci eu un astfel de parfum l-am inclus pe lista parfumurilor potrivite pentru exploratori urbani și l-am și purtat într-un astfel de loc. Aveam sticla cu mine atunci, dar atât de absorbită am fost de acel peisaj și de liniștea acelui loc, da, undeva lângă București, un loc superb, nu pot să nu amintesc și de el, pentru că am purtat fix acest parfum. În ziua când am făcut explorarea, da, și nu mi-a mai stat gândul, să scot și sticla, să încerc să fac așa o mică filmare. Nu mi-a mai stat gândul la așa ceva, pentru că, practic, nu mersesem acolo să fac filmare pentru cufărul cu parfum, dar totuși am ales să port ceva potrivit cu acel loc. Din păcate, nu m-am putut bucura de focul din șemineu, nici de focul de tabără, dar am recreat niște amintiri, niște povești, da? Pentru că, știți voi, poveștile cele mai frumoase se spun la gura sobei sau la focul de tabără, cele mai frumoase cântece se cântă la gura sobei sau la focul de tabără, da? Și nu puteam să nu mă gândesc cum erau acele locuri în perioada când erau active, erau animate de glasuri de copii, de râsete, de oameni veseli, da? Și totodată am lacrimat în acel loc,
Pentru că mi-am adus aminte de faptul că cineva foarte, foarte drag mie în copilărie îmi povestea cum erau aceste tabere. Da, este vorba despre bunica mea, care a fost educatoare și a mers cu copii în astfel de tabere și mi-a împărtășit și mie povești de acolo. Într-adevăr, erau copii de grădiniță, dar din ce mi-a povestit iubita mea bunică, pare să fi fost ceva frumos, ceva desprins din povești. Dar, în fine, lasă acum poveștile astea ușor lacrimogene, ușor emoționante, deși n-am putut să nu reamintesc momentul ăsta. Și da, trecem la ceea ce avem astăzi de discutat și de comparat, și anume două parfumuri care se duc bine de tot în direcția Replica by the Fireplace de la Maison Margiela, și anume Emir Factory Edition, seria Factory Edition, Campfire, da? Deci foc de tabără, chiar așa se numește acest parfum minunat, respectiv Olfactory Curated Fragrances de la Fragrance World. Pe el îl cheamă Bonfire. Da, două nume foarte drăguțe, dar mai ales Campfire. Eu pe Campfire l-am purtat anul trecut, în vară spre toamnă, când am ajuns, repet, în acel loc minunat de lângă București. Da, locul nu mai este activ, dar, repet, păstrează acel vibe de demult. De cum intri pe poartă, te gândești la copiii care veneau acolo. Măi, și nu știu de ce eu m-am gândit atunci, da, acum, fără să vreau, revin asupra acelui loc, pentru că, da, m-a emoționat și m-a marcat într-un mod plăcut, chiar dacă puțin trist. Băi, m-am gândit și la Cireșarii, m-am gândit și la Medeleni. Mi-a trecut mie așa prin cap că acei copii din cărți au fost în astfel de tabere, sau vacanțele pe care și le petreceau ei chiar și acasă sau la țară, aveau farmecul acelor tabere. Cumva și în acea direcție m-am dus, așa, cu gândul, cu sufletul. Repet, imaginația mea uneori este extrem de bogată, dar ok, de data aceasta chiar trecem la cele două parfumuri. Și avem Emir Campfire, începem cu el, pentru că el este primul cumpărat. Cred că în 2023 am cumpărat sticla. Un parfum cu profil lemnos, cald condimentat. Așa este listat de către producător, la fel cum este listat și profilul lui Maison Margiela, Replica by the Fireplace. Și aici avem piramida olfactivă, da? Dacă reușesc eu să focalizez suficient, da? Că n-are sens să mai intrăm pe site, sau să facem totuși și o mică intrare pe site-ul celor de la Dubai Collection, pentru că și astăzi avem tot parfumul Dubai Collection. Între timp am să scot sticluța pe care o voi așeza aici. Îmi place foarte mult prezentarea. Avem o sticlă așa în genul celor de farmacie, celor de laborator, logo-ul de la Emir, avem un cod QR, aici la fel eticheta existentă și pe cutie. Și da, intrăm
pe site-ul celor de la Dubai Collection, da, pentru că tot am laptopul deschis, da, intrăm acum pe Emir Campfire, așa, Campfire, să vedem exact piramida olfactivă, ce ne listează producătorul, da? Avem așa puișoare, avem piper roz, avem floare de portocal, avem castan, avem de gaiac, avem ienupăr, vanilie, balsam de peru și cașmeran. Aceasta este piramida olfactivă a lui Emir Campfire. Vă spun așa și câteva date tehnice ca să știți voi cam cu cine aveți de a face, pentru că poate, nu știu, nu sunteți familiarizați cu acest profil olfactiv și, da, cel mai bine intrăm și pe site. Am să-l pulverizez. Da, să lăsăm să se așeze pe piele. Da, dacă whisky-urile le punem în Glencairn și le lăsăm să se așeze, să se deschidă în pahar, la fel facem și cu parfumurile. Da, atomizorul îmi place cum sprayază, da. Se prezintă foarte bine, nu împroașcă, e atomizor din acela cu ploicică. Îl las să se usuce, da. Cumva are o deschidere ușor aspră acest Campfire, dar caldă. Da, se simte că are un profil lemnos, cald condimentat, se simt cuișoarele. Pe măsură ce se așează parfumul, piramida olfactivă se deschide, se dezvoltă, capătă echilibru, capătă rotunjime, deschiderea aceea ușor abrazivă se duce, da? Se diminuează simțitor, iar spre final, în dry down, avem deja o aromă caldă, confortabilă, extrem de plăcută, care pur și simplu ne îndeamnă la visare, la momente petrecute împreună cu cei dragi, la un pahar la gura sobei sau la focul de tabără, de ce nu? Odată cu trecerea timpului, pentru că da, sticla aceasta, repet, este cumpărată în 2023, în vara lui 2023, anul acesta, în vară, în 2025, împlinește 2 ani de existență sticla asta. Mă, neicușorilor și puicușorilor, gândiți-vă puțin, în 2 ani, într-un an și ceva, bă, se pot întâmpla multe cu un parfum. S-a schimbat într-un mod foarte plăcut, are intensitate, are căldură, dar totodată are și echilibru. Are un echilibru pe care nu-l avea prima dată, când am făcut eu un episod în care l-am comparat cu Rifacat, varianta clasică, nu cea cu cutie neagră, Adorno, varianta care seamănă cu Yves Saint Laurent Baby Cat. Da, pentru că au cumva cam aceeași familie olfactivă. Da. Și să știți că asemănări sunt destul de multe. Bine. By the Fireplace nu este Baby Cat. Baby Cat nu este By the Fireplace, ca să ne înțelegem, dar seamănă. La fel și în cazul lui Emir Campfire și în cazul lui
Rifacat, tot de la Paris Corner, colecția orientală. Da, are și acel vibe de, sau acea tentă, mai corect spus, de pâine cu coajă bătută, da, pâine coaptă, dulce, dată prin jar, cumva. Da, gândiți-vă la pâinea aceea pe vatră. Are acea tentă de pâine pe vatră, de jar cu zahăr, ceva, cu vanilie. Da, e o combinație foarte, foarte frumoasă. Da, e și genul acela de parfum care te îndeamnă la intimitatea casei, căldura casei. Dacă înțelegeți ce vreau să spun. Gândiți-vă, veniți de afară, de la frig și intrați acasă într-un loc cald și primitor. Deci, parfumul acesta, dacă ar fi să-l asociez cu o persoană, clar îl asociez cu acel om care, în momentul în care te vede la ușă, te îmbrățișează din toată inima și te invită în casă și pune pe lângă tine tot ce are mai bun. Vrea să se bucure împreună cu tine, da. Îl asociez cu un om foarte inimos, parfumul acesta, pentru că, da, emană căldură, emană bunătate. Dacă e să fac așa o comparație. Este un parfum care se resimte și în jurul vostru, dar la un moment dat tinde să rămână lângă voi, pentru că, da, este un parfum care vrea să împărtășească cu voi propria căldură, dacă înțelegeți ce vreau să spun, da? Nu e neapărat acela care face o gălăgie cu surle și trâmbițe, da, să se știe că, băi, am venit eu. Nu, este și un parfum care te îndeamnă la intimitate, la căldura propriului cămin. Cred că am făcut o asociere cât se poate de potrivită. Persistența. Medie spre lungă, spre îndelungată. Adică în funcție de cât de bine tolerați acest profil, puteți să scoateți niște ore bune, dar, repet, nu pot să spun cu exactitate, pentru că mă ține de fiecare. Aici e experiență personală, da? Eu vă spun din trăirile mele, din opiniile mele vis-a-vis de aceste parfumuri, da? Nu trebuie să le luați drept etalon, niciodată. Da, sunt doar niște păreri împărtășite cu unii dintre voi, nu cu toți. Pentru că de asta spun, dragilor, mai puțin dragilor și deloc dragilor. Știți foarte bine de ce spun așa. Dar, ok, lăsăm deoparte aspectele astea, ne concentrăm asupra parfumurilor. Are și acea notă de piper roz, care mie îmi place foarte mult în parfumuri. Dar combinația asta de cuișoare cu floare de portocal cumva îmblânzește acel piper roz. Din păcate, uneori nota asta de piper roz tinde să devină extrem de sintetică dacă este lăsată liberă, dacă e lăsată să domine. În contextul acesta, în contextul lui Emir Campfire, este superbă. Este extrem de plăcută. Nu te înțeapă la nas, nu te enervează, nu-ți dă în cap, nu te strânge de gât, nu scuipă pe tine. Da, e fix ce trebuie. Rămâne să vedem mai departe cum se va prezenta în următoarea perioadă acest parfum. Pentru că, da, urmează să mai fie purtat. Purtările nu se opresc aici. Încă mai avem din el. Suficient. Suficient. S-a oxidat frumos sau s-a transformat frumos și cu siguranță
Și pe mai departe, transformarea. Dacă va mai avea ce să se mai transforme la el, va fi una foarte frumoasă. Foarte, foarte frumoasă. Eu așa prevăd. Îl lăsăm deoparte pentru că am vorbit destul despre el. Da, episodul acesta cu siguranță va fi un pic mai lung. Pentru că, da, lungindu-mă cu amintiri și cu povești, a trecut timpul. Mai departe, aici îl avem pe Bonfire din seria All Factory Curated Fragrances de la Fragrance World. Da, o casă de parfumuri care mie îmi place foarte mult. Da, deci nu am fost dezamăgită de vreun produs de la ei. Aici avem o sticlă care se apropie mai mult de cea a lui By the Fireplace, exceptând partea de sus, da, zona atomizorului. În rest, vrea să se apropie destul de mult ca design. Să-l pulverizăm și pe el. Să pulverizez pe mâna dreaptă. Îl lăsăm să se așeze, să se deschidă. Vedem atomizorul între timp. M-am speriat, am crezut că nu este ok, deși îl știam ok. Zic, băi, ce s-a întâmplat? Bun. Ce avem aici? Pentru că, da, deja sunt niște diferențe. All Factory Bonfire. Da, îl punem pe acesta aici. Pare să fie mai agresiv. Deși se apropie mai mult de By the Fireplace, Bonfire este mai agresiv. Este mai agresiv. Mai picant în deschidere, comparativ cu Emir Campfire. Aici pare să lipsească acea tentă de pâine pe vatră, cu coajă bătută, dată prin jar și zahăr, da? Și pusă la păstrat. Da, aici pare să lipsească acea notă. În linii mari se duce și acesta, repet, în direcția lui By the Fireplace, Maison Margiela. Despre el foarte, foarte multe nu am ce să spun, deoarece a apărut relativ recent în colecția mea. Da, nu are aproape 2 ani de existență, are câteva luni sticla aceasta. Poate încă este neașezat. El pe piele se așează frumos. Nicio problemă. Foarte frumos se așează, dar încă e crud. Încă e crud. Mai trebuie să mai crească puțin. Mai trebuie să se mai așeze. La fel avem cuișoare, piper roz, floare de portocal, castane, lemn de gaiac, ienupăr, vanilie, balsam de Peru și cașmeran. Aici cumva castanele se resimt mai bine decât în Campfire. Da. Deci aici ne-a dispărut acea tentă de pâine pe vatră dată prin jar, coaja aceea bătută dată prin jar și prin zahăr și apoi pusă la păstrat în ștergar sau în pungă de carton. Știți cum erau pungile acelea care mai puneau bunicile plantele pentru ceaiuri? Da. Dar în schimb simțim castanele.
castane coapte. O dulceață de castane puțin arsă, puțin prinsă pe fundul ceaunului, cratiței, recipientului în care este făcută. Da, foarte, foarte interesant. Și Bonfire. Deci ca interpretare a profilului lui By the Fireplace. Foarte, foarte interesant și acesta. Chiar mă bucur că l-am cumpărat. Deși inițial eram cumva orientată mai mult către Music Fest, da, care seamănă cu Jazz Club, tot de la Maison Margiela, dar am zis nu. Vreau încă o ediție care să semene cu By the Fireplace, pentru că eu acasă mai am ceva și trebuie să compar. Pentru Jazz Club momentan nu aveam și nu am ceva, adică o sticlă care să mă ducă în direcția aceea. Ar fi fost Hypnotic sau care era acel Oud 14 din seria aceea de două, de unde la avem și pe Hypnotic Oud, Nordstag, Kins, da, tot de acolo. Da, cea de-a doua sticlă este inspirată, deci conținutul ei este inspirat de Margiela Jazz Club. Da, momentan, repet, nu am acel profil olfactiv, deși am auzit foarte de bine despre el. Momentan nu există în colecția mea, nu l-am testat. Nu știu de ce nu mă atrage ața înspre el, rămâne de văzut ce și cum. Momentan le am pe acestea două, mă bucur că le am, le pot purta, pot să vin cu impresii mai mult sau mai puțin împământenite vis-a-vis de ele. Sunt două parfumuri bune, dacă merită cumpărate, cu siguranță da. Oricare, deci oricare dintre ele merită cumpărat. Dar, sincer, dacă nu sunteți obsedați ca mine, nu e obligatoriu să le aveți pe amândouă. Da, e suficient unul sau celălalt. Eventual cumpărați mostre, decanturi, testați-le, purtați-le o perioadă, vedeți cu care dintre ele vă înțelegeți mai bine și apoi trageți linie și rămâneți la o singură sticlă. Pentru un consum responsabil în ceea ce privește parfumul. Da, pentru cumpărături și consumuri responsabile, limitați-vă la un număr cât mai mic de sticle, deși este imposibil în momentul în care deveniți pasionați de așa ceva. Proiecția, da, gălăgiuța din jurul lui. V-am spus, el nu e neapărat un parfum care să urle, da, e acel parfum care evocă ideea de cămin cald și primitor, ideea de confort, ideea de intimitate. Clar, un parfum care are caracteristicile astea, nu prea are cum să facă gălăgie. El vrea să stea mai mult pe lângă tine, dar puțin, așa, se duce și pe la vecini. Să zicem, dacă sunt sărbători, da? Se mai duce așa în mici vizite, dar tot către tine, purtătorul lui, se întoarce. Da, două parfumuri foarte interesante, foarte bine concepute. Repet, nu spun asta pentru că sunt de pe Dubai Collection, site-ul de unde cumpăr cel mai des. Părerile mele și expunerea mea vis-a-vis de cele două, da, este experiență personală. Aici includem purtări
mai multe sau mai puține, da. O odihnă pentru sticle, așa cum v-am tot spus, da. Deci aici nu facem, nu ridicăm osanale și ode și imnuri doar că de ce cumpărăm de undeva anume. Nu. Mie dacă îmi place ceva de acolo, am să spun că îmi place. La fel, dacă nu-mi place, nu știu, se întâmplă să dau kicks cu un parfum, voi spune că nu-mi place. Pentru că, da, sinceritatea contează foarte mult când vine vorba de recenzia unui parfum sau prezentarea lui. E adevărat, de multe ori ne place să auzim sau să vedem doar ceea ce ne convine. Dar, vedeți voi, chestia asta nu e valabilă chiar peste tot. În cazul parfumurilor, nu poți să simți doar ce vrei tu, da? Să te încăpățânezi vis-a-vis de el. Dacă nu-l placi și nu te place, e clar că prietenia voastră va fi una extrem, extrem de scurtă. Așa că, în cazul în care știi că dai greș cu un parfum și nu te înțelegi cu el sub nicio formă, e mai bine să-l lași să plece mai departe. Către cineva cu care, știți vorba aia, va face casă bună, mă. Va face casă bună. Nu-ți mântâna casa bună, nu. Va face casă bună. Adică se va înțelege cu acea persoană, cu pielea acelei persoane, cu personalitatea acelei persoane. Știți mai bine la ce mă refer. În fine, cam atât am avut de povestit în episodul acesta. Este al doilea episod pe care îl filmez astăzi. Și da, cred că am să-l postez și pe acesta. Deși, da, avem o oră cam târzioară. Nu știu dacă o să mai filmez ceva, dar cu siguranță de postat am să mai postez. Pentru că, de ce nu? V-am spus, sunt în recuperare cu ceea ce am rămas în urmă. Și da, voi posta cu o frecvență crescută episoadele. Pot fi două, unul după altul. Da? Vă uitați la care considerați voi. Nu vă impun eu ce să urmăriți. Cam atât pentru astăzi. Nu știu, ne revedem data viitoare cu ceva. Nu știu cu ce, dar cu siguranță ne revedem și ne reauzim. Pa, pa și noapte bună!